lupta pentru apă se duce în fiecare zi. Fiecare strop care se scurge din cisterna ruginită este o adevărată comoară. Fiecare refugiat primește jumătate de litru de apă pe zi, cantitate care trebuie să ajungă și pentru spălat și pentru gătit. Refugiații trăiesc din mila altora. Femeia din imagine a fugit din orașul Hama. Într-o dimineață, o rachetă i-a ras casa și grajdul de pe fața pământului. A rămas fără nimic într-o clipă. حتى الغنمي صارت تفزع من الطيران ومن القصف هدونا دارنا شنشطنا نزحنا كذا مرة آخر شيء جينا لهوني على أطمي. Își hrănește cei doi copii cu lapte. Alte alimente sunt greu de găsit. Pentru că asta e ce mânca, părinții au decis să pună lipia la uscat. În felul acesta ea va ține mai mult și vor avea și a doua zi ce să pună pe masă. Administratorii taberei, în care s-au adăpostit 24.000 de sirieni, se confruntă cu multe lipsuri. عدد الخيام نقص شديد في عدد الخيام مقابل تزايد سكاني يعني يوجد عندنا حوالي 3100 خيمة أصبح في المخيم حوالي 3100 خيمة لكن عدد العائلات حوالي 3600 عائلة. Well, it's really hard to get all the stuff we need because we don't have enough money to and to get to the camp. But we have access for everything. But we have money shortage. We have shortage of water, medicine, food, and as you see, the summer is here. And we're really worried about the summer. Numeroși sinistrați s-au îmbolnăvit din cauza igienei precare. Surprinzător, singurul medic din tabără vorbește românește. Bună ziua, mă numesc Musawarab, eu sunt din Siria. Noi lucrăm aici din un an. Și doctorul se plânge că medicamentele sunt pe sfârșite. Adwiya al-khassa bil amrad al-jildiyya, glugantim, al-khassa bi habat as-sana, نحتاج الى تامينه. توفرت عنا كميه ممكن ينقطع بعد يعني يتوقف بعد فتره. الادويه الخاصه بالامراض الجلديه احيانا تنقطع عنا المضادات الحيويه. În tabăra de refugiați, în fiecare săptămână vin pe lume în medie 4 copii. Scutecele sau laptele praf sunt un lux, așa că mulți bebeluși devin rahitici. Am revenit la jocuri de putere, mărturii din infernul sirian. Gândiți-vă că o țară de 22 de milioane de oameni așteaptă în acest moment. Sigur că sunt într-o parte, sunt combatanți, dar într-o parte sau alta a taberei așteaptă decizia Consiliului de Securitate de mâine. Vom vedea care va fi, dacă Rusia și China își vor exercita dreptul de veto și ce se va întâmpla ulterior. Se prefigurează o alianță Statele Unite, Marea Britanie, Franța și, sigur, Iordania și Turcia, dar alături de ei state îndepărtate, aparent îndepărtate, Canada, Australia sau Noua Zeelandă, care vor participa. Se vorbește de peste 35 de state în această coaliție. În cursul ultimelor 48 de ore s-au deplasat submarine în Marea Mediterană, submarine aparținând forțelor occidentale și de asemenea americane și britanice și portavioane. Vom sta de vorbă acum cu dr. Andrei Haidar. Bună seara, domnule doctor, bine ați venit! Bună seara și telespectatorilor și dumneavoastră! De asemenea cu domnul dr. Goran Laskin. Bună seara, bine ați venit la noi la Jocuri de Putere! Și vă mulțumesc pentru invitație! Și îl așteptăm să apară pe domnul Ahmad Al-Zabi. Sunt reprezentanți ai comunității siriene, oameni care au rude acolo, care și-au trăit copilăria acolo, o bună parte din viață și care sunt foarte legați de ce se întâmplă și de ce se întâmplă de 2 ani și jumătate, practic din ianuarie 2011 în Siria. Și cu siguranță au trăit mai intens decât am făcut-o noi, cei din Europa sau cei din România, nu doar calvarul sirian, dar tot ceea ce a însemnat regimul Assad pentru Siria.
Vreau să vă întreb, am văzut imagini absolut înfiorătoare, am văzut imagini de la un atac chimic care se confirmă, 340 de morți, din care 124 de copii, dar vă întreb, cum așteaptă sirienii, cum așteaptă rudele dumneavoastră de acolo, din Damasc sau din orașele Siriei, cum așteaptă decizia Consiliului de Securitate și cum a trăit aceste ultime luni cu precădere în Siria? În primul rând vreau să vă spun că acest regim este cunoscut pentru cei care vor să cunoască, că este cel mai teribil regim pe care l-a cunoscut omenirea din punctul meu de vedere. Gândiți-vă că Assad, tatăl, are cel puțin 200.000 de victime făcute în 30 de ani și vine închisor în Hama, în alte crime, și vine acest fiu, deci numai Coreea de Nord, ci Siria, s-a moștenit Republica. Da? În Siria, din 57, există legea stării de necesitate. Adică te închide 10 ani, 15 ani, fără să te întrebe de ce. Am prieteni care au orbit în închisor, care au murit în închisor, fără procese. Acest regim, numai când lumea s-a revoltat și vrea democrație, timp de 8 luni au ieșit pașnic în străzi, manifestări pașnice, și au murit o grămadă, după aceea... Vorbiți de anul 2011, ianuarie... Da, acum, exact. 8 luni fără nici... Deci, manifestări pașnice. Și au fost nevoiți să ridice arme, să apere oamenii, să apere copii, așa. Și când a început să piardă bătălia pe teren, așa, cum se spune în orașe, sunt zone întregi care nu are ce căuta regimul acolo, sunt eliberate, practic, mai ales nord-estul Siriei. A început, nu este prima dată când folosește armele chimice. Este ultima dată și cea mai gravă, dar ceea ce cifra pe care ați utilizat-o este doar este cea publicată cea oficială, de cea... Nu, cea publicată de către Medici Fără Frontiere. Dar asta numai între spitale. Cifra adevărată este peste 1600 de decese plus aproape 9000 de victime care n-au murit încă. Și bombardament foarte ciudat al armatei pro-guvernamentale ulterior atacului chimic, tocmai pentru a acoperi, exact, se spune, exact, urmele și mai mult chimic. Decât atât, cel mai grav lucru este că ceea ce se întâmplă în realitate este mult mai crunt decât ce se publică, pentru că nimeni n-are acces acolo. Și atunci, în sfârșit, comunitatea internațională, și aici ajung la întrebarea dumneavoastră, deși a întrezat foarte mult, cred eu, folosirea armei chimice, apropo de ce regimul sirian spune că nu el a folosit-o. Deci toate, deși el, doar el are rachetele, doar el are posibilități de lansare, doar el are depozite chimice, și să presupunem ca 1% că acest regim nu el a folosit arma. Faptul că a scăpat arma chimică din depozite, tot e responsabilitatea lui. Asta este pericolul. Înseamnă că nu mai există autoritate. Și gândiți-vă că este una de al treilea depozit de arme chimice din lume să se răspândească în zonă. Vă dați seama ce înseamnă. Deci tot regimul este de vină, indiferent sub ce formă. Domnule Laskin, domnule doctor Laskin, care este, cum este privită astăzi Siria de zonă? Sunt peste 3 milioane de refugiați, 100.000 de victime. Până astăzi ar putea ca numărul victimelor de la începutul luptelor să fie mult mai mare, dar se vorbește de peste 100.000 de victime, oricum o cifră uluitoare. Cum vor reacționa țările din zonă? Care este potențialul de conflict religios, având în vedere că Assad, practic, s-a sprijinit foarte mult pe alauiți, pe această sectă, care era totuși un număr foarte mic. S-a vorbit de un număr până în 15%. Dumneavoastră veniți cu cifrele oficiale din totalul populației siriene. 2 milioane jumate, 3 milioane. Deci undeva la 10-12%. Dar nu este drept dacă pun alauiții aici la mijloc. Nu e drept. Este asta vreau să și explic. Nu e drept să pun alauiții. Au avut și ei de suferit. Sprijinea Bashar. Nu, eu cunosc alauiții care au stat în pușcării peste 25 de ani de zile. Nu e corect aici. Toți au suferit sirienii din acest regim. Este un regim dictatorial, toate lumea le știe. S-a folosit de toate minoritățile din Siria, toate etniile. El și-a văzut numai de interesul lui, cum a zis și colegul, ca a doua republică din lume, care e monarhie, nu e republică.
Dar cifrele care a zis și colegul meu, doctora Haider, nu sunt, deci cifrele sunt oficiale cu 100.000 de morți. Eu vă garantez, sunt peste 200.000 de morți. Garantat asta. Ultimele cifre care au scăpat, da, practic, da, de regimul Assad. Acum săptămâna trecută au declarat că e 1.000.000 de copii. Eu vă spun, sunt peste 1.000.000 de copii care au refugiat în afara de graniță Siria. Sunt în jur de 4.000.000 în total, în afara de granițe și în interiorul țării. Sunt peste 2-3 milioane de oameni. Deci situația la ora actuală este în Siria, este dramatică. Apa nu este, hrana nu este, curent electric nu este, în căldură care la 45 de grade în Siria. Unul care nu face duș, a fost vara, bolile care sunt. Moralul oamenii ăsta e la pământ. Dacă nu se mișcă comunitatea internațională, chiar cu ocazia asta, cu o săptămână, meeting-ul din Europa, cred că era o primiriță, o primar din orașul Lyon, avea un afiș, scria, am depășit, s-a depășit cifra 100.000 de morți. Până când? Ce aștepta? Să depășesc milioane? Deci, chiar dacă acum intervine aliații occidentali cu Statele Unite și cu restul de țara al lumii, o intervenție în Siria, mi se pare, e târziu deja. Deja e târziu. Drama Siria a depășit orice limită. Ce se întâmplă în Siria, mi se pare că e unicat în lume. 2 ani și jumătate. Cine a câștigat din acest război? Cine a pierdut? Singurii care au pierdut sunt pierdați sirieni. Dar cine a câștigat și ce au câștigat? Aici este întrebarea pe care trebuie să discutăm. Ce au așteptat? Unde sunt democrațiile care vorbim despre ele? Este clar pentru un om care simplu. Care e explicația omului de pe stradă, cetățeanului sirian, de ce a întârziat atât de... Eu am circulat destul de mult în ultimii 2 ani și jumătate și am văzut în plină iarnă, în centrul Vienei, demonstrații la Stefan Dom a comunității siriene refugiate acolo sau cum sunteți dumneavoastră cu familii care protestau împotriva regimului Assad. Am văzut același lucru la Berlin, l-am văzut același lucru în Istanbul, s-a vorbit mult despre proteste și despre o anumită implicare, a încercat Erdogan să folosească implicarea unor alauiți în conflictele din piața Taksim. Asta e o altă temă. Dar în multe capitale europene, la Paris au fost proteste, la Londra, proteste ale comunității siriene și cu toate astea, comunitatea occidentală, exact cum spuneți, a întârziat extrem de mult, poate nepermis de mult. De ce? Care e explicația care își dă omul de pe stradă și analistul sirian? Vreau să subliniez, să adaug la ce a zis domnul doctor, apropo de alăuiți. Eu trăiesc în zona unde sunt majoritar alăuiții. Vreau să vă spun că forța pe care îl sprijină adevărat pe Assad sunt din majoritate, pe care i-a cumpărat și ea. Crescut el. Majoritatea care îl sprijină din punct de vedere financiar și politic nu sunt alăuiți. Da? Asta este foarte interesant. 100%. Da? Nu, și apropo, mă întorc la întrebarea pe care ați zis-o. Problemă. De ce au întârziat? Pentru eu, din punctul meu de vedere, sunt mai multe aspecte. În primul rând, se pare că unor forțe nu vor ca Siria să fie o țară pe picioarele ei, pentru mult timp. Doi, sunt interese foarte puternice. Iran, pe de o parte, Rusia, care, gândiți-vă că Rusia este ultima zonă, ultima țară unde mai are o bază militară, în toată Mediterana, Marea Mediterană. Și atunci, dacă pierde această bază, plus arme, plus alte... Nemodernizată, da? Dar ea există totuși, exact, în Siria. Da? Și bineînțeles, toate acestea, acest echilibru zonal și internațional și bineînțeles nu în ultimul rând, știți foarte bine, Statele Unite pe vremea președintului Obama s-a retras din conflictele internaționale, încearcă să iasă din Irak, a ieșit din Irak, încearcă să iasă din Afganistan și au mari probleme în interior. Toate aceste elemente plus conflictul arabo-israelian care sigur a jucat și el un rol, Hezbollah pe de altă parte, care dacă pierde sprijinul regimului Siria, practic e sufocat, se știe asta. Toate acestea au dus, cine a plătit până la urmă? A plătit acest popor amărât care nu are nicio vină până la urmă și mai mult decât atât, au apărut prinții în ghinimele ale războiului și atunci și vestul, lumea modernă, lumea civilizată a simțit pericolul real
Pentru că va fi, dacă nu se va interveni în forță acum, va fi al doilea Afganistan, cu siguranță. Vă așteptați să intervină în forță statele occidentale, în sfârșit? Acest atac cu gaz chimic a dus la această reacție a Statelor Unite și aliaților? Eu pot să vă spun, de la începutul conflictului până acum, pentru prima dată, cred că de la vorbe merg spre fapte. Dar și fapta asta, din câte declarații au dat, este o sperietură pentru Assad. Oare de ce nu intervin cu forță? De ce să fie numai o sperietură? De ce să mai existe Assad? Un criminal folosește arme interzise internațional, arme în distrugere în masă. Deci este interzis, nici nu se discută. Și cui folosește? Împotriva poporului său. Deci dacă tu mori propriul copii, oare dacă ataci o țară vecină, ce faci? Care e susținerea de care se bucură încă Bashar al-Assad în Siria? Susținerea reală. Cum o simțiți dumneavoastră, din comunitățile, de la rudele dumneavoastră de acolo? Deci vreau să vă spun că această susținere nu există de mult, nu de acum. Gândiți-vă deci când... era dat doar pe forță, absolut. Gândiți-vă în orașul Hama, în orașul Hama, în primele 8 luni, știe domnul doctor, când a fost ambasadorul Statelor Unite în oraș, a vizitat orașul și n-au putut să reprime manifestanții, au ieșit de la câteva mii cu o zi înainte la 500 de mii într-o manifestație, într-un oraș care are 300 de mii. Deci, practic, a adunat tot ce înseamnă... Exact. Deci, gândiți-vă dacă nu erau arme, care gloanțe sau omoruri, ieșea toată populația țării în stradă. Gândiți-vă, acest regim este de 42 de ani. Deci nu are niciun sprijin popular. Este un regim sub care guvernează sub forma de o bandă mafiotă. Asta este adevărul. Au furat tot ce se poate. A ajuns corupția la un nivel incredibil. Tocmai că să... Deci în Siria nu există legi. Există bandă care guvernează. Asta este adevărul. Da, vom face o pauză foarte scurtă de 2 minute, generată de o bucurie a susținătorilor echipei Steaua București. Vom reveni la infernul sirian. Știu că sună ciudat, oamenii, o țară întreagă și toți cei aflați peste tot împărțiți în mapamon sirien așteaptă decizia Consiliului de Securitate, se pregătește de război, sunt peste 3 milioane de refugiați. Astăzi seară o bucurie pentru poporul român și pentru dumneavoastră care trăiți aici. Steaua București a câștigat la Varșovia cu 2-1. Alături de noi, prin telefon, colegul meu, Dorin Doidoi, îmi face semn la 2-1, era ultima dată când am primit eu informația. 2-2, suntem oricum calificați.